Uite, uite, uite. Lasă, ca acum. Vezi cum nu mișcă? Imediat. Uite. Trage-l, trage-l, trage-l. Ce? Încă o dată aruncă. Băi. Hai, dai. Uite că l-am prins. Și te așteaptă să bageți capul. Ia cum îl duce. Ridică-l, ridică-l că o duce. Ridică-l tare. Repede, repede! Uai, ce mare! Ia, prinde-l! Hai să-i dăm drumul. Hai, întoarce-te aici să te văd. Aici să te văd. Ia uite ce mare pește! Uite ce mare pește! Țin eu. Îl ții tu? Bravo! Hai! Iu! Stai cu minte! Stai cu minte! Stai cu minte! Stai cu minte! Nu te pot prinde!